Da, salutare tuturor și am venit cu partea a doua din Map from Minecraft cu această mapă de parcurs și pot să filmez doar 5 minute cu aceasta și dacă iau de pe aptoide sau ceva trebuie să am root și rootul îmi lăguiește tare rău tableta și nu vreau. Dar mai bine nu. Și acum cât filmez ca să știu, cred. Bă, filmez de un minut, bun. Bă! Da. Hop, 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 hop. Fix ce am găsit să nimeresc, serios acum. Hop, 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 hop și sărim. Da, am ratat. Din nou. Nu-i bani. Bun, am filmat 2 minute. Urcăm sus. E 7 dimineața, așa că nu sunt într-o bună dispoziție. Ca nu vedeți. Hop, hop. Bun. Bă, dar ce am cu săritura asta? Asta-i banală, dar... Hop. Hop. Bă! Ești nebunel? Am slăbit la parcurs. Oh my god, stai să vedem dacă nimerim. Uite că am nimerit de data asta.